tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Orice ai fi. Ce faci cu sabia asta magică? Pentru că Dumnezeu m-a bătut, mi-a dat 2 palme și cu sabia asta magică avea să mă răzbun pe Dumnezeu și am zis, l-am iertat atâtea ori și mi-a dat greș Dumnezeu. Put your hook on my hook, you know, Bruce Lee. Moti, de țăran ce ești! Dacă tu mă vezi, o mor futuși fanina, mătii și în gură! Te dezmembrez. Te vedem! Te violez în cur! În cur! Futuși fanina, mătii! Îți dau fisura în ală. Îți dau făzlina în ală, de te moți, mătii, în gură! Acum, mă, cine ești tu, mă? Da, tai pe ghetă, tai în ghetul tău. Când mergi să chica așa, tu știi, mă. Merge cu căcache, cum te-ai vei? Da, ta singura, mă. Mă du-te, pula mea, mă, dar cum vorbești, mă? Adu bani. Cum? Adu-ți bani, mă. Ai 3 minute. Hai, 3 minute. La bicicletă, pur un cap îți dau. Fă-te-ți gâtul, mati, că de-a venit patent de bani. Du-te după ea, tu. Mă cadă, pula!